Da. Probleme? Nu. În această după-amiază, când mercurul din termometru a sărit de 36 de grade Celsius, ambulanța a fost solicitată la o creșă din Drobeta, Turnul Severin. Medicii au acordat îngrijiri unei femei de 40 de ani care a suferit o cădere de calciu pe fondul căldurii sufocante. O pacientă care a prezentat o stare lipotimică și în urma căderii a prezentat o plagă la nivelul craniofacial și a constatat și o lipsă de calciu, o hipocalcemie, motiv pentru care i-am instituit un tratament de urgență. Dacă această femeie a avut noroc, nu același lucru se poate spune despre un bărbat de 56 de ani care lucra într-o întreprindere de prelucrare a fierului prin forjare. Omul i s-a făcut rău și a căzut ca secerat. Din păcate, stopul cardiorespirator a fost resuscitabil și am declarat decesul. Căldura poate fi una dintre cauzele acestui infarct? Poate genera? Căldura la pacienții care au afecțiuni preexistente, la bolnavi cardiovascular și nu numai, și la persoanele sănătoase, variații de temperatură, canicula, sigur că nu face bine. Pentru județul Mehedinți urmează alte două zile de foc, deoarece vineri și sâmbătă se anunță temperaturi chiar și de 40 de grade.